de-n pământ ți-ai face adăpost. Să nu cerșești iubirea niciodată, nu îngenunchea la uși ce s-au închis. Închise, nici nu umbla prin lăzi cu amintiri. Iubirea nu o cumperi doar cu vise, nici nu o alungi cu spini de trandafiri. Cerșești cândva ea o să vină și iernile-ți va face primăveri. Ea este soare